natură, asta vrem și filmez cu camera normală, nu cu video. Așa, și vreau să spun ceva uimitor. Pot să scriu, yay, pot să scriu comentarii. Oh my god, a fost o păcăleală de la YouTube de 1 aprilie. Cum au făcut? Nu știu. Că vreau și eu să-mi fac așa la videoclipuri. Ca să închipă unii, ca să mai vorbească, sau să le dau bani, ca să mai pot. Dacă a fost o păcăleală de 1 aprilie. O păcăleală cam prea întârziat. Da. Oricum, toate jocurile au avut așa ceva la Sweet Filter, cum să zicem, nu poate, are nasul ciudat schimbat. Aia era o păcăleală și YouTube ne-a păcălit. Acum eu pot să scriu și o să vă scriu în comentarii, pot să scriu, da? Cam asta a fost să vă spun că putem să scriem din nou. Iuhu! Păcăleala de la YouTube! Și mie că era păcăleala. Super, chiar mi-a plăcut. Nu zic că nu mi-a plăcut sau ceva de genul. A fost drăguț, super. Da. Cam asta a fost tot. Bye!